Stimați prieteni, dragi frați și surori, ascultați o predică scurtă a fratelui Frank, intitulată Cele 10 fecioare. Stimați ascultători, eu vă salut călduros în numele scump al Domnului. Ca un val puternic se revarsă învățătura lui Dumnezeu peste toate țările, dacă în Europa de vest sau de est, dacă în Asia sau în Africa, în America de nord sau de sud, dar până la marginile pământului, Dumnezeu face lucruri mari în acest timp. În multele mele călătorii misionare, eu am posibilitatea de a trăi și vedea felul de lucrare al lui Dumnezeu de fiecare dată din nou. În niciun timp, întrebarea despre cele 10 fecioare din Matei 25 nu a fost mai arzătoare între credincioși ca și acum. Iisus a zis, atunci împărăția cerurilor se va asemăna cu 10 fecioare, care și-au luat candelele și au ieșit în întâmpinarea mirelui. 5 din ele erau nechibzuite și 5 înțelepte. Cele nechibzuite, când și-au luat candelele, n-au luat cu ele un de lemn. Dar cele înțelepte, împreună cu candelele, au luat cu ele și un de lemn în vase. În trecut, au existat multe tălmăciri în legătură cu această pildă. Dar după ce noi am primit cuvântul profetic și simbolurile biblice le-am înțeles în însemnătatea lor, a trebuit să fie posibil cu ajutorul lui Dumnezeu să nu mai tălmăcim Matei 25, ci prin descoperirea Duhului Sfânt să înțelegem și să încadrăm totul corect. Toate răspunsurile de până acum nu au fost satisfăcătoare, altfel nu ar mai fi multe întrebări. Dar Domnul nu ne rămâne dator cu niciun răspuns în cuvântul Său. În emisiunile anterioare am cercetat deja că candelele au fost aprinse pe sfeșnicul din aur pentru a arde de seara până dimineața. Preoții trebuiau să curețe zilnic din nou candelele și să le pregătească pentru utilizare. Candelele nu luminează de la sine, ci prin furnizarea constantă de un de lemn din sursa de energie. Prin iluminarea sanctuarului, preoții au avut posibilitatea de a recunoaște hrana lui Dumnezeu. În Apocalipsa ne este spus că Domnul Iisus ne-a iubit și a făcut din noi preoți și împărați. Noi citim aici, mai departe, despre cele 7 candele care sunt cele 7 duhuri ale lui Dumnezeu. Noi putem recunoaște Matei 25 într-un mod corect doar din perspectivă profetică. Este necesar ca însemnătatea biblică a unei candele să o aplicăm corect în viața noastră de credincioși. Ca și în toate subiectele Sfintei Scripturi, și aici nu avem voie să scoatem nimic din context. Mai întâi citim despre fecioare. Dar care este însemnătatea? Maria, care l-a născut pe Iisus, este descrisă în Sfânta Scriptură ca fecioară. Ea a găsit îndurare înaintea lui Dumnezeu, a auzit făgăduința cuvântului din gura îngerului, Duhul Sfânt s-a pogorât peste ea și puterea celui prea înalt a umbrit-o și minunea s-a întâmplat. Cele 10 fecioare reprezintă ultimii credincioși din această generație. Iar ca și Maria, ei primesc îndurare înaintea lui Dumnezeu, ei aud cuvântul făgăduinței și li se aprinde lumina în întuneric. Ei ascultă de vocea îngerului trimis de Dumnezeu, mesagerul din acest timp.
iar Duhul Sfânt se pogoară peste ei și ceva nou este creat în interiorul lor. Ei sunt preoția sfântă, dar ca și preoții vechi testamentari, ei trebuie să se asigure că candelele nu sunt aprinse o singură dată și apoi se murdăresc pentru a se stinge după aceea, ci zilnic. Trebuie să aibă loc o curățire și o aprovizionare cu un de lemn. În Fecioara Maria, cuvântul a devenit trup, făgăduința s-a împlinit. În același fel, cuvântul va deveni trup în Biserica Mireasă adevărată în ultima perioadă de timp de acum. Făgăduințele lui Dumnezeu se împlinesc ca și atunci, dar apoi sosește clipa când se va manifesta și descoperi că jumătate din fecioare sunt înțelepte și cealaltă jumătate sunt nechibzuite. Chiar fiind un credincios, aceasta nu garantează răpirea nimănui. Cuvântul Fecioară vorbește despre puritate și sfințenie, de credincioși care nu s-au pătat cu curvie spirituală, iar aceasta înseamnă că credincioșii rămân în învățătura curată a cuvântului lui Dumnezeu. Dar, prin faptul că încheierea lucrării Harului lui Dumnezeu nu se întâmplă de azi pe mâine, noi toți trecem printr-o încercare ca și poporul Israel, după ieșirea afară din Egipt. La început totul a fost minunat în mijlocul lor, o bucurie și o euforie de faptele pe care le-a făcut Domnul în mijlocul lor. Căci zilnic au avut o trăire nouă cu Dumnezeu, dar apoi venise timpul încercărilor. Ei au început să cârtească și să judece lucrurile duhovnicești omenește și, în parte, le-au înțeles greșit păcătuind împotriva lui Dumnezeu și a profetului său. Credincioșii din acest timp, care sunt cuprinși de lucrarea Duhului Sfânt din această generație, sunt denumiți în general ca fiind fecioare. Dar acum este important ca noi, cu o credință deplină, fără a cârti, să ne ducem mântuirea până la capăt cu tremur și teamă. Să credem fiecare făgăduința lui Dumnezeu și să nu rămânem pe loc, ci să mergem înainte purtând de grijă de aprovizionarea continuă cu un de lemn din ulcior. Nu este suficient să vorbim despre iluminări speciale dacă nu suntem pregătiți să mergem întreg drumul până la desăvârșire în Iisus Hristos, până la întâlnirea și unirea cu El. Noi putem privi în urmă și observa că credincioșii, după fiecare trezire, s-au oprit mereu. Același lucru se repetă cu aceia care, prin slujba puternică a fratelui Branham, au trăit harul lui Dumnezeu recunoscând făgăduințele pentru acest timp și le-au crezut, cărora le-a fost dat să înțeleagă însemnătatea duhovnicească a sfeșnicului. Cu toate acestea, au scăpat legătura la călăuzirea mai departe prin Duhul Sfânt. Ei devin nemulțumiți și încep să cârtească împotriva robilor pe care Dumnezeu i-a folosit într-un mod deosebit. Acesta este deja primul semn de stagnare și apoi al declinului din viața noastră duhovnicească. Fecioarele înțelepte nu au avut timp de a cârti, deoarece acestea, prin conectarea lor cu vasul cu un de lemn, au fost alimentate și au primit mereu energie nouă de la Dumnezeu. Ele nu vorbesc doar de ceea ce a făcut Dumnezeu prin slujba fratelui Branham, ci văd acum în ce mod ne împinge Duhul Sfânt la desăvârșire și cum călăuzește El biserica. Toți au avut același început, toți sunt de părere că vor întâlni mirele, dar în ceasul decisiv
va fi descoperit. Nu în zadar, făgăduința din fiecare scrisoare este adresată biruitorilor. Așa se întâmplă și în epoca noastră. Candelele pe care le-a văzut Ioan înaintea tronului lui Dumnezeu ard pe sfeșnicul de aur și emană lumina divină a Duhului Sfânt în sanctuar, căci acolo este adunat poporul lui Dumnezeu pentru a-i mulțumi Domnului și să fie hrănit de El. În Vechiul Testament, locul sfânt era despărțit de locul preasfânt, dar în Noul Testament nu mai este așa, căci perdeaua din lăuntrul templului s-a rupt și aceasta înseamnă că noi avem acces liber în prezența lui Dumnezeu. La tronul Harului, la altarul tămâierii, la chivotul legământului, dar avem acces liber la locul unde slava supranaturală se coboară în jos între heruvimi. Prin iluminare îl vedem pe Hristos ca profet. Noi vedem cuvântul lui ca fiind așa vorbește Domnul, vorbind în adunare. Noi îl auzim și luăm la inimă. Nu începutul vieții credinței noastre va fi încununat, ci sfârșitul. De aceea doresc a trimite avertizarea urgentă tuturor acelora care au făcut un început nou cu Dumnezeu. Să nu deveniți nechibzuiți și să începeți de a cârti, începând de a vă plânge de toate lucrurile. Nu! În acest fel nimeni nu va reuși de a ajunge la desăvârșire în Hristos. Iubirea deplină a lui Dumnezeu, care trebuie să ajungă în noi la desăvârșire, numai acolo se poate descoperi unde noi ne supunem disciplinei și îndrumării Duhului Sfânt. Pavel scrie, trupul nostru cu suflet și Duh să fie păzite întregi și fără prihană până la revenirea lui Iisus Hristos. În acest timp, noi a trebuit să luăm la cunoștință ce rol important joacă unde lemnul chiar și pământește văzut. În Matei 25 este scris că li s-au stins candelele. Este bine să ai iluminarea și să recunoști biserica în prorocia biblică, să-L vezi pe Domnul ca Fiul al omului și cele 7 stele, cei 7 îngeri mesageri să-i încadrezi biblic, dar toate acestea nu ne garantează răpirea. Dacă nu zi de zi și oră de oră nu avem conexiunea cu lucrarea Duhului Sfânt, nu este suficient să vorbești doar despre ceea ce a făcut Domnul în anul 1933 sau 1946 sau 1963. Noi trebuie să ne întrebăm ce efect au avut toate acestea în viața noastră. Stimați ascultători, dragi frați și surori în Domnul, Matei 25 va fi în scurt timp o parte a istoriei biblice. Dar care este starea noastră? Dacă Domnul ar veni astăzi, dorim să ne rugăm. Tată Ceresc, noi îți mulțumim pentru scumpul și sfântul Tău cuvânt. Noi îți mulțumim pentru biserica în care stă sfeșnicul Tău. Îți mulțumim pentru candele pe care Tu le-ai aprins prin Duhul lui Dumnezeu. Noi îți mulțumim pentru fiecare descoperire pe care ne-ai dat-o Tu, dar acum te rugăm să dăruiești har, pentru ca să nu pierdem legătura cu lucrarea Ta și, Doamne, binecuvintează-i pe toți, pentru ca ei să înțeleagă ceea ce Tu dorești a le spune prin această predică. Eu te rog în numele lui Iisus. Amin.